Te-ai întrebat vreodată de ce campaniile de mail sunt foarte importante pentru afacerea ta? Hai să-ți arăt cum te pot ajuta. Campaniile de mail sunt esențiale pentru a crea legătura cu clienții tăi, dar și pentru a crea oportunități de vânzare. Ele îți permit să rămâi conectat, să le oferi informații relevante și să crești șansele ca ei să revină pe site-ul tău. Când trimitem e-mail-uri relevante, clienții se simt apreciați. Astfel, șansele ca aceștia să răspundă sau chiar să cumpere cresc considerabil. Oferind conținut valoros, vei păstra interesul lor activ și vei stimula vânzările. Iată câteva tipuri de e-mail-uri care pot face diferență. E-mail-uri de bun venit, pentru a începe relația cu clienții noi. E-mail-uri de reamintire, pentru a readuce clienții pe site-ul tău. E-mail-uri cu oferte speciale, pentru a stimula achizițiile și a crește vânzările. Campaniile de e-mail sunt o oportunitate simplă, dar eficientă de a construi relații puternice cu clienții tăi. Dacă le folosești corect, poți transforma fiecare e-mail într-o oportunitate de vânzare.